Dar sau de cam în ce gen? Bă, pula, Mamă, dar e cum bombitul să ăsta să aude? moară, mama, dacă nu-i bombitul ăsta rău. Nu încep eu sau tu? Trebuie să pice tot bere bine, că dacă nu concedezi. Dă-i tu, frate, că tu ești valoare. I-am zis distrug, bă, bariera. Odată flow spația nu este de patera. Odată dai cu mine, trebuie să distrug cariera. Odată falșii ăștia din Jurgen îmi dau migrena. Odată trebuie să dau tare să stană sânge vena. Și încă unul să-mi zică odată crema vene. Și încă unul zice viață gen ce nemurire. În întuneric lumină găsești și vei mergi bine. Mergem în știre, ne doare în pulă, avem și la stat bine, ne doare în pulă de tine. Cum mă crie non-stop, fac foto, bam, foto, milioane sar din cont, de cheltui pe toale, mă îmbrac prea frumos, face moda, ne doare în pulă, asta e viața, o soartă, ne doare în pulă, asta e stranța, ce să fac, am să mor curând instant, ca supa, parașuta, vine parașuta. Kama Sutra, i-am zis odată, bă, tragem valuta, i-am zis încă o dată, bă, care valuta și te duc cu mine nebun cu plota și până... Bă, frate, dau să mor de temin că dacă vrei să dăm pe, nu știu, pe rapiditate, pe din alea, eu n-au bine beat-ul, frate, că eu dau mult mai bine de obicei, știi? Ce? Auzi, eu